Cum încărcăm o recenzie video turistică Booking Mania? Intrăm în aplicația mobilă cu același nume, trebuie creat un cont de membru în mai puțin de un minut, selectăm hotelul sau pensiunea ale cărei servicii le-am folosit și pentru care dorim să lăsăm o recenzie video, de exemplu, din Brașov, Casa Chitic, alegem hotelul și selectăm butonul Adaugă recenzie video. Oferim note de la 1 la 5 pentru curățenie, servicii, locație, calitate-preț, după care selectăm Start recenzie video. Acceptăm acord prelucrare imagine și selectăm Continuați, intrând astfel în modulul de filmare. Timp de maxim 60 de secunde veți răspunde la 5 întrebări prestabilite care vor fi afișate în partea de jos a ecranului. Se poate trece de la o întrebare la alta și manual, selectând săgeata din dreapta jos. După filmare, putem previzualiza recenzia video de aici. Și ulterior, selectăm Adaugă pe platformă pentru încărcarea recenziei. Atenție! Recomandăm să fiți conectați la Wi-Fi pentru o încărcare rapidă a recenziei video. De asemenea, se poate renunța la încărcare și se poate opta pentru a înregistra din nou recenzia, apăsând pe butonul Start recenzie video.